Iar trebuie să dau drumul că iar a apărut. Când obosim putem la o gură de apă, să stăm un pic. Da. Deci, 2 videoclipuri o să apară. Că oricum dacă nu ajutam pe mama, tot trebuia. Să stau cu fetița din cărucior. Nu te vezi. Bun, frate, deci hai să stăm așa ca să putem vedea și noi ceva ce fac eu. Mama, știi ce? Era să pierd mișcarea tura trecută. Uite, așa am prins. Uite cum m-am prins. O schimb de Pampers. Uite, și haina cumpărat. Uite, așa s-a dus. Abonați-mi, băieți și fete, așa. Bine, hai, acum nu interzic să se uite fetele. Fetele se poate uita, băieții, da? La videoclip. Nu știu ce fac, așa că continuăm. Stai să văd câte baterii mai am, abonaților. 50. E bun, jumate. Ce jumate, mama? Că la jumate, jumate e 40. Că m-am trezit cu 90. Da? Ui! Ui! Se vede, se vede. Important e să nu aruncați peste voi, că vă poate veni în cap. Uite așa. Dar e important să aruncați așa, ușurel, ușurel. O să puteți. Mama, știi ce încerc? Uite, le arunc pe amândouă și uite, îmi pun mâinile așa să le prind așa. Nu mi-a reușit. Nu mi-a reușit decât doar asta am prins-o. Asta a căzut. Hai că n-am reușit, asta a venit așa. Mi-a reușit. Trebuie să fiți buni la asta. Pe aproape, cu asta au căzut așa. Perfect.
Perfect. Perfect. Perfect. Stați puțin. Am știi ce făceam noi la gref? Dansam, da? Și deodată animatorii ziceau bomba. Toți! În afară de mine, uite, că era secată toată pe spate, erau aplecați așa. Carina cu mine, uite, era ca proaștele.